Dacă site-ul tău WordPress ar fi atacat astăzi, ai ști exact de unde ar începe problema? Majoritatea au răspuns că nu. Și mai grav, nici nu-și dau seama atunci când se întâmplă. Cele mai multe site-uri WordPress nu sunt sparte pentru că sunt populare sau au un trafic crescut, sunt sparte pentru că au rămas vulnerabile la lucruri simple, lucruri pe care nimeni nu le-a verificat. De cele mai multe ori, un site compromis continuă să ruleze, problema e că nu observi imediat ce se întâmplă. Salut! Sunt Cătălin de la CyberFox și din experiența mea în administrarea a zeci de mii de site-uri, văd des același scenariu. Atacatorii nu caută site-uri mari, caută site-uri neprotejate. Văd asta aproape zilnic pe etichete. Site-urile WordPress compromise trimit mail-uri spam, datele clienților sunt uneori furate și vizibilitatea scade pe motoarele de căutare. Cum menționa și Cătălin Gligan de la ESET într-un interviu recent avut la CyberFox, securitatea începe cu pași esențiali de igienă digitală. Problema e că nu știm să aplicăm lucrurile de bază. Folosim parole slabe, nu avem 2FA activ și nu avem un backup atunci când încep majoritatea problemelor. În tutorialul de astăzi îți arăt concret cu exemple în WordPress cum să securizezi site-ul pas cu pas și ce trebuie să verifici atunci când apar cele mai comune breșe de securitate. Probabil mulți dintre voi vă administrați site-urile WordPress singuri. Așa că în tutorialul de astăzi o să mergem pe lucrurile care contează cu adevărat. Contul de administrare, plugin-urile, temele, update-urile, hosting-ul și backup-ul obligatoriu funcțional. Dacă rezolvi corect aceste 4 zone, ai eliminat o mare parte din riscurile reale pe care site-urile mici și medii le întâlnesc zilnic. În practică, cele mai multe probleme apar din greșeli simple. Un user slab protejat, plugin-uri uitate, teme luate de pe site-uri dubioase sau lipsa unui backup bun. Atacurile acestea nu sunt făcute manual, sunt făcute de către roboți care caută non-stop site-uri vulnerabile și încearcă aceleași intări clasice. Hai să le luăm pe rând și să vedem exact ce am făcut mai concret. Primul punct vulnerabil al unui WordPress este pagina de logare. Aici apar foarte des atacuri de tip brute force, roboți care încearcă în continuu combinații de user și parole până găsesc una slabă. Primul user pe care îl testează aproape mereu este userul admin. Dacă ai un user ușor de ghicit și o parolă slabă, practic ai redus problema hackerului la jumătate. El nu caută userul sau parola. Uite ce faci concret în cazul acesta. Pasul 1. Verifici ce user de administrare folosești în momentul acesta. Mergem pe dashboard, la All User și căutăm dacă userul nostru actual este admin. Dacă e acesta, e un nume ușor de ghicit și e nevoie să-l schimbăm. Pasul 2. Creăm un user nou și asignăm rolul de administrator, dar securizat. Mergem la User, Add New, ne completăm ceva ce să nu fie evident, un nume unic, cum ar fi de exemplu CP, admin și un număr random și e-mailul nostru. Îi dăm dreptul de administrator și send user notification. Pasul 3. Ne logăm cu utilizatorul nou și ștergem pe cel vechi. Tot în secțiunea User, la All User, căutăm userul vechi și dăm delete. La ștergere ai grijă să atribui tot conținutul către nou utilizator ca să nu pierzi articolele existente. Pasul 4. Setăm o parolă puternică sau putem să generăm una automată chiar din secțiunea de creare user. Parola nu o salvăm pe o hârtiuță lipită pe ecran sau un fișier Word salvat pe desktop-ul calculatorului. O salvăm într-un password manager. Pasul 5. Instalăm o soluție care limitează încercările de logare. Din secțiunea plugins, căutăm Limit Logging Attempt Reload. Dăm click pe Install și după aia Activate. Mergem la secțiunea Settings și setăm Allow pe 3 și Lockout de 20 de minute. Adică după 3-5 încercări greșite, IP-ul este blocat 20 de minute. Pasul 6. Dacă ai posibilitatea, activezi și autentificarea în 2 pași. Asta înseamnă că dacă cineva află parola, tot nu poate să obțină accesul fără codul suplimentar de pe telefonul tău. Cu acești pași, oprești majoritatea tentativelor automate și previi o problemă reală. În plus, reduci consumul de resurse de pe server. A doua greșeală foarte frecventă este instalarea de teme sau plugin-uri piratate, adică versiuni premium descărcate gratis de pe site-uri sau forumuri dubioase. De ce e periculos? În cele mai multe cazuri, acele fișiere vin modificate. Poate conține cod ascuns, backdoor-uri, scripturi care creează acces din exterior sau fragmente care încep să trimită spam. Cu alte cuvinte, economisești puțin la început și risci să plătești mult mai mult după. Consecințele nu sunt doar tehnice, ci poți să ajungi să ai site-ul marcat ca periculos de către Google, să se trimită mii de mail-uri nesolicitate către clienții tăi sau să fii suspendat de către firma de hosting. Aici regula e foarte simplă. Pasul 1. Instalăm teme și plugin-uri doar din surse oficiale. Asta înseamnă ori din director oficial WordPress, ori direct de la dezvoltatorul original. Pasul 2. Dacă ai nevoie de o temă sau un plugin premium, îl cumperi dintr-o sursă sigură, nu de pe un site găsit la întâmplare. Pasul 3. Înainte să instalăm ceva nou, verificăm câteva lucruri simple. 1. Când a fost actualizat ultima dată, câte instalări active are, ce recenzii are și dacă, cel mai important, este compatibil cu versiunea noastră de WordPress.
Pasul 4. Dacă nu ai buget pentru varianta premium, alegem o variantă alternativă gratuită, cunoscută și întreținută de pe forumul oficial WordPress. Pasul 5. Instalăm doar ce e important. Fiecare plugin în plus înseamnă cod în plus, iar codul în plus înseamnă suprafețe de atac mai mari. Asta te protejează de una dintre cele mai urâte forme de compromitere: accesul ascuns, lăsat intenționat în site în momentele instalării. A treia problemă este una care pare banală, dar este cea mai întâlnită: pluginuri instalate pentru test, dezactivate și uitate luni de zile. Mulți cred că dacă un plugin este dezactivat nu mai contează, însă fișierele lui sunt încă acolo. De ce e periculos? Dacă acele fișiere au o vulnerabilitate cunoscută, ele pot deveni în continuare o parte de intrare. La fel se întâmplă și cu temele vechi nefolosite rămase pe site. Ce facem concret? La noi regula e simplă: folosești, îl păstrăm. Nu îl folosești, îl dezactivezi și ulterior îl ștergi complet. Codul care nu există nu poate fi compromis. Aici facem o curățenie clară. Pasul 1. Intrăm în secțiunea de pluginuri, la secțiunea Installed plugin și verificăm dacă se folosesc sau nu. Dăm delete, nu doar deactivate. Pasul 2. Actualizăm toate pluginurile pe rând. Orice plugin trebuie actualizat și să fie la zi. Nu peste 2 luni, nu când îți aduci de aminte cât de repede apare update-ul. Ideal să facem un backup înainte. Mergem în secțiunea Dashboard, Updates, selectăm Plugins, ulterior Theme și WordPress Core și dăm Update. Pasul 3. Faci același lucru și la teme. Păstrăm doar temele active, cel mult încă o temă implicită de rezervă. Restul pot fi obligatoriu șterse. Pasul 4. Actualizăm constant și WordPress-ul, nu doar pluginurile. Multe atacuri exploatează versiunile vechi de WordPress, unde vulnerabilitățile sunt deja publice. Pasul 5. Înainte de update-uri, important, ne asigurăm că avem un backup proaspăt. Așa păstrăm echilibrul dintre securitate și stabilitate pe site-ul tău. Regula bună este aceasta: codul care nu-l folosești nu trebuie să existe pe site-ul tău. Pașii aceștia reduc foarte mult riscul de a fi compromis prin vulnerabilități vechi și deja cunoscute public. Partea 4. Mulți se concentrează doar pe partea de WordPress și uită mediul în care site-ul lor rulează. Dar realitatea e că dacă hostingul este slab administrat și fără protecții reale, site-ul tău pornește cu vulnerabilitate. Soluțiile de hosting WordPress de la CyberFox îți oferă genul acesta de protecție, unde ai toate lucrurile configurate la nivel de infrastructură. Beneficiezi de WAF activ care filtrează traficul și blochează request-urile malicioase înainte să ajungă la site-ul tău. Beneficiezi de o protecție sporită prin UEFI 360 care face scanarea automată la toate fișierele încărcate. Și blocăm atacurile brute force și comportamentele suspecte în timp real. Protecția la nivel de server, nu plugin, adică nu consumă din resursele site-ului tău. Avem backup automat zilnic, gata de restore și opțiunea de IP dedicat pentru o izolare mai bună și control mai mare. Diferența importantă este aceea că nu mai depinzi doar de pluginurile instalate, ci ai o protecție înainte ca atacul să ajungă la site-ul tău. Nu pierzi zile întregi cu devirusarea, dai un restore la o variantă de ieri și ești online cât ai zice CyberFox. Uite ce verificăm. Alegem un hosting care oferă protecția la nivel de server, nu doar promisiuni generale. Pasul 2. Verificăm dacă există WAF, adică Web Application Firewall. Pe scurt, acestea blochează multe atacuri înainte să ajungă la WordPress-ul tău. Mergem în secțiunea Firewall și activăm Mod Security. Pasul 3. Verificăm dacă există certificat SSL activ și dacă este instalat la nivel de site. Pasul 4. Ne asigurăm că versiunea PHP este actualizată și compatibilă cu platforma noastră. Dacă rămâi mult în urmă cu actualizarea versiunii PHP, asta te expune la multe probleme de securitate. Asta adaugă din start un strat de protecție care funcționează înainte ca problema să ajungă în aplicația ta. Backup-ul e plasa de siguranță. Chiar dacă faci totul corect, nu există protecție 100%. Pot apărea vulnerabilități noi, erori umane, update-uri stricate sau atacuri zero days. De ce backup-ul este critic? Securitatea nu înseamnă doar prevenție, înseamnă și recuperarea rapidă. Dacă nu ai un backup bun, o problemă de 10 minute se transformă în zile pierdute. Așa că trebuie să ai o rutină clară. Pasul 1. Te asiguri că ai activ backup-ul automat zilnic și că e făcut la nivel de baze de date și al fișierelor. Pasul 2. Verifici ca backup-ul să chiar existe și să poată fi restaurat. Mulți cred că au un backup activ, dar nu au testat niciodată un restore. E important să știi dinainte cum se face restaurarea, nu să aștepți la momentul de criză să afli care este procesul. Pasul 3. Dacă observi o problemă, reacționezi rapid. Pui site-ul în mentenanță, identifici momentul incidentului și revii la cea mai recentă versiune curată. Ce câștigi? Un backup bun nu e doar să salveze site-ul, îți salvează și timp, și campanii, și încasări. Hai să facem o recapitulare simplă. Ca să reduci dramatic riscul ca website-ul tău să fie compromis, nu folosești user ușor de ghicit, folosești parole puternice și limitarea la logare, instalezi teme și plugin-uri doar din surse oficiale, ștergi ce nu folosești și actualizezi constant ce rămâne pe site. Și alegi un hosting cu un backup veritabil și o protecție reală. Un site sigur nu se construiește din panică după ce apare problema. Se construiește din rutină și din câteva decizii luate corect în timp. Nu ai nevoie de complicații inutile, ai nevoie de o bază bună, disciplină și un mediu de hosting care chiar te ajută, nu doar îți găzduiește fișierele. Dacă ai aplicat pașii din video, deja ai trecut de
câteva lucruri esențiale care te ajută să-ți protejezi site-ul pe termen lung. Iar dacă vrei să eviți problemele înainte să apară, merită să revii periodic la aceste verificări, pentru că securitatea nu e ceea ce o faci o singură dată. Dacă vrei să construiești pe termen lung, nu doar să lansezi rapid, abonează-te la canalul nostru, încercăm să-ți oferim ghiduri practice ușor de aplicat pentru ca site-ul tău să fie optimizat, securitat și ușor de gestionat în timp. Eu am fost Cătălin și până data viitoare, ai grijă de site-ul tău.